Salutare, dragi prieteni, băgați un like, acolo în forță. Am mutat cuștile alea de acolo. Astăzi vă arăt, am reparat 3 cuști. La asta i-a dus spatele, adică dus, nu, a făcut o gaură în el, pe l-am înlocuit cu tătul, nu am mai peticit. Am înlocuit cu tătul. Deci am pus aici al spate fain USB și acolo am dat cu drujba, n-am văzut. E gaura aia, dar e cu stres. Plus am înlocuit și ăsta că nu-mi plăcea podul care o fă. Stai, am pus un prag aici. Aici am prins. Să nu mișce, să nu se ducă. Nu mai fă bun nici podul. Pentru că să fă un dulap și materialul ăsta. Așa să o fă umflată. Și nu mai fă de haznă. Dacă tot am făcut ceva bun. Stă în USB, ăsta și ăla stă de acolo. Ce mai în cum a fost dulapul, e partea asta, ușa, partea aia de acolo. Eu am schimbat, vedeți aici, să schimbe poroaica, aia altă care foaie înainte, și băgăm. Plus am mai reparat una, 3 cuști în total. Aici am dat așa cu drujba. Nu trebuia așa ei, pic, da, n-au, am uitat. Asta i-am pus pod fain în USB. Pus pod din USB, se vede acolo. Le-am pus aici. Și am ținut unele preda. Am ținut-o pe aia când a fost. Așa nu băga. Am pus una pe alta. Am pus aici USB-ul. Aici a fost țârcată scândura. Mi-a prea plăcut. Dacă tot fac ceva, am făcut de haznă. Și aia 3 cușcă. Ei. Asta două le-am fost adusă. Nu se făcut de mine. Asta și cu asta. Prins aici să nu se ducă. Deci am pus acoperiș fan frumos acolo. La asta am făcut podul din asta e scândură groasă, dar peste am pus fain o placă de USB. Plus i-am schimbat spatele din USB. Și cred că să schimb și partea aia de acolo, să schimb că nu-mi prea place. Dar acum nu mai am timp, mai am niște USB aici. Nici timp, nici chef. Dar deocamdată e bine așa. Și acolo. Deci am pus USB, vedeți, mai frumos. Și iar am făcut. Am pus. Aici la asta iară. Am reparat. La asta. O să schimb. Altă pușcă. Și bag. Le-am luat de aici, mai am pe aia să o ridic. O altă zi. Acum pe asta o băgăm acolo. În cușca asta. E foarte bună, făcută, părerea mea. Să țuie mult. Pentru că ăsta nu se duce, că n-are treabă cu el. Zice să nu stai nici pe pământ. Și acolo stă pe scândură. Vedeți? Nu-i lucru că putreză. Cum acesta a fost videoclipul de astăzi.
cu cuștile. Am reparat. Am prins-o și acolo, nu se duce. Nu se duce, băgați un like și am ce să fac videoclipul. Uitați să dau, nu o să bag deocamdată nimic, că n-am ce? Fac eu pot așa. Băgați like și cam ce să fac videoclipul de astăzi. Că e puraș. Am uitat să vă spun. Și pe asta am reparat-o. Aici au fost o rosă foarte mult. Deschid ușa să barăs. O rosă foarte mult și păi am tomnit-o și aici. Atât am tomnit. Am reparat cuștile. I-am dat aici un coros. De asta am fost uitată. Și acum, luna care vine, o să-mi fac o cușcă, cred că cu 2 boxe sau, nu știu, din OSB, numai din OSB. Băgați un like și cam acesta a fost videoclipul. Că îmi revin că am fost uitată, să spun de ăla.